Bruxismul la copii reprezintă scrâșnitul sau încleștarea dinților și apare cel mai frecvent în timpul somnului. Părinții pot observa semne precum zgomote nocturne, uzura dinților, sensibilitate dentară sau disconfort la nivelul maxilarului. Cauzele pot fi multiple și includ stresul, anxietatea, erupția dentară, dar și anumite dezechilibre ale mușcăturii. Evaluarea stomatologică este importantă pentru a monitoriza evoluția și pentru a preveni uzura excesivă a dinților sau apariția durerilor. La Dentist Set for Kids, fiecare copil este evaluat individual, iar intervențiile recomandate sunt adaptate vârstei, stadiului de dezvoltare și nevoilor specifice ale fiecărui mic pacient.